Avem în teste o electronică de urmărire solară, un tracker solar, care acționează un motor BLCD brushless cu un controller și cu un montaj cu niște porți logice pentru a face ca semnalul pe care îl dă electronica de semnal, electronica de solar, să poate să acționeze motorul BLCD stânga sau dreapta. Aici avem cele trei fire care alimentează motorul brushless, încă trei fire de la senzorul Hall și alimentarea de la senzorul Hall, toate ducând în controllerul motorului. Controllerul fiind de genul MMT DC Motor Drive. Și începem testele. Acționăm. Am trecut pe manual electronica de solar și aici avem butoanele de vest și est. Facem noi manual ceea ce trebuie să facă electronica de solar. Deci acționăm vest, motorul se învârte într-un sens. Luăm mâna de pe acționare, acționăm est, motorul se învârte în alt sens. Deci vest, est, vest, est, vest, est,